Hei, te salut! Am vrut astăzi să fac o prăjitură cu mălai și mi-am propus să și filmez asta. Poate te inspir, poate te ajută rețeta mea cum o prepar eu și poate o să o prepar și tu. Este o prăjitură delicioasă care o prepar cu drag și noi suntem tare încântați atunci când o prepar pentru că este tare, tare gustoasă. Mai întâi, haide să-ți arăt ce ingrediente o să folosesc. Făină de mălai, bineînțeles, făină albă, zahăr. Eu nu am zahăr vanila, că mi s-a terminat și o să pun un pic de zahăr pudră cu aromă de vanilie, esență de vanilie, un praf de coco, puțină sare, lapte, iaurt, chefir și aici am unt topit. Am pregătit tava pentru prăjitură, am dat drumul la cuptor, este un cuptor normal, vechi, dar care face treaba foarte bine. Eu să știți că nu am o rețetă anume, adică mereu îmi place să inventez, am învățat singură să gătesc și de fiecare dată îmi place să improvizez atunci când fac mâncare și pot să zic că da, chiar îmi iasă foarte bună. Persoanele care mănâncă de la mine sau au mâncat au fost mulțumite, deci eu zic că este ok. Ca și măsurătoare o să iau acest pahar pentru că așa îmi fac eu calculele. O să punem prima dată un pahar de făină de mălai, plin. Termină și făina numai bine ca să cumpărăm alta. O să prepar toate în acest bol. Este foarte simplu de preparat rețeta asta, iar cei dragi cu siguranță o să o adore. O să pun o jumătate de pahar de făină albă. Așa. Toate măsurătorile o să fie făcute cu acest pahar. Puteți să folosiți o cană sau vă fixați voi o măsurătoare. Nu am așa gradații. Și o jumătate de pahar de zahăr. O să punem și un pic de sare. Prima dată o să pun ingredientele uscate, foarte puțină. O să pun zahăr pudră în loc de zahăr vanilat pentru că nu am. Să punem un pic de zahăr pudră. Un praf de coco. Și puțin bicarbonat de sodiu. Un vârf de lingură sau cum am pus eu, puțin de tot. O să iau un tel și o să mestec toate ingredientele uscate. Nu aveți nevoie de mixer, cu telul vă descurcați foarte bine. Și o să iasă o prăjitură atât de bună. Poate ați mai preparat-o sau dacă nu ați mai preparat-o, eu vă recomand să o preparați, este tare, tare gustoasă. Așa, și acum o să punem ingredientele celelalte. Ca și lapte și chefir, cum îmi dau eu seama cât să pun, de obicei și atunci când fac mămăligă, dacă pun un pahar de făină de mălai, o să pun 2 de apă. Așa o să procedăm și cu prăjitura. Am pus un pahar de făină de mălai și atunci o să pun un pahar de chefir și unul de lapte. Așa. Și unul de lapte. Eu folosesc lapte din acesta, îmi place tare mult. Ce o să mai pun eu? Am terminat cu paharul ăsta. Să pun și 2-3 linguri de iaurt, care este un pic mai dulce, chefirul este acru. Așa, 2 linguri mari albe. Mestecăm toate ingredientele bine. Iar la final, după ce mestecăm
bine acestea. O să punem și untul. Unt tot așa, eu pun cam o jumătate de pahar de unt topit. Sunt persoane care folosesc și ulei în loc de unt. Mie nu-mi place cu ulei, dar îmi place foarte mult cu unt pentru că în felul acesta prăjitura iasă mai moale și mai fragedă și dă un gust plăcut. Așa, le-am amestecat. O să pun un pic de esență de vanilie. Greșeala care o făceam eu înainte, atunci când preparam o prăjitură, puneam de fiecare dată câte o esență din asta mare. Știu, nu este ok, de fiecare dată nu avea gust de vanilie, era foarte amară prăjitura. Acum nu pun numai puțin și are un gust tare delicios. Așa, punem și untul, care să facă prăjitura atât de fragedă și de gustoasă. Face așa un mixer manual. Uneori mai fac și cu mixerul când este foarte lene să mestec cu utelul, dar cam atât. Așa arată aluatul, este lichid. Cum am zis, aici am pregătit tava, a mea este de la Tefali, foarte veche, dar este tare bună. Am pus o hârtie de copt, nu pun făină sau alte lucruri și o să torn aluatul în tavă. În felul acesta. Acum o să bag tava la cuptor și aici de timp fiecare o să o lase după cât timp are nevoie prăjitura. Eu nu știu exact cât timp să o las, uneori se termină 25 de minute, 30, depinde și de cuptor din punctul meu de vedere. Ca să vă dați seama dacă este făcut, o verificați cu o scobitoare sau cu un băț din acela pentru frigărui. Eu așa fac de fiecare dată, nu știu să vă zic un timp. Fiecare cuptor este diferit. A meu face foarte repede. Eu l-am dat pe maxim, pe 250 și i-am dat temperatură de sus în jos și invers. Ne vedem după ce prăjitura este gata și să vedem cum a ieșit. Ei, salutare din nou! Prăjitura este gata, am scos-o din cuptor. Am pus un pic de zahăr vanilat peste ea, pentru că mi-e place să pun atunci când este caldă. În felul acesta se îmbibă așa zahărul în ea și nu rămâne așa praf deasupra, încât atunci când o mănânci tot un praf se face în jurul tău. O să o și stau acum ca să vedeți cum arată și în interior. Este fierbinte, abia scoasă din cuptor. Este foarte fragedă în momentul acesta. Am pus-o pe un dog, încât să pot să tau, să vedeți cum arată. Mie îmi place să las un pic mai mult să se rumenească așa, să fie un pic mai crocantă. Eu vă sugerez să o lăsați să se răcească atunci când o tăiați. Eu am zis că să o tau acum să vedeți și voi cum arată. În felul acesta arată ea și este tare gustoasă și tare fragedă. Nu mai zic de gust că este extrem de bună. Aștept să-mi lăsați comentariile voastre dacă v-a plăcut rețeta mea și dacă o încercați, aștept cu nerăbdare să-mi spuneți cum vi s-a părut, dacă v-a plăcut și să ne vedem la următoarea rețetă. O zi bună și mulțumesc că m-ați urmărit!